Viața evreilor din primul secol, atunci când s-au întâmplat aceste lucruri, era una foarte complexă. Romanii controlau Palestina cu o mână de fier și limitau drastic libertatea și autonomia evreilor. Iisus și ucenicii săi erau, bineînțeles, evrei. La fel erau și alți oameni onești, precum rabinul Gamaliel și alți lideri ai comunității de atunci, care nu acceptau mesianitatea lui Iisus. Dar așa cum se întâmplă în orice grup, erau și lideri precum Caiafa, Saducheu și mare preot, care își câștigau pozițiile de autoritate prin manevre politice. Cruzimea lor și metodele necinstite erau reprobabile în ochii celor mai multor evrei, atunci cât și acum. Aceste povestiri biblice ne prezintă oameni din medii diferite și opinii care interacționează uneori intrând în conflict. Însă mesajul principal transmis este unul de înțelegere și iubire față de toți. Povestiri biblice din Noul Testament. Saul din Tars. Acest om, Ștefan, este cel mai rău dintre adepții acelui agitator al gloatei, Simon Petru. Ștefan spune mereu cele mai grave blasfemii. Cum că Iisus din Nazaret e mai bun decât Moise și că legea preasfântă a lui Dumnezeu este fără valoare. Eu însumi l-am auzit spunând că Iisus din Nazaret va distruge chiar acest loc și va schimba obiceiurile pe care Moise le-a lăsat. Nu cred că va fi ușor, deoarece acest om Iisus este mort. Ai auzit acuzația, Ștefan? Este adevărat că ai spus aceste lucruri despre Iisus? Să fie chiar Saul. Rabine Gamaliel. Ce mai face studentul meu? Mai înțelept decât învățătorul său. Nu mă îndoiesc de asta deloc. Ce te aduce aici? Vreau să mă asigur că acei creștini primesc ceea ce merită. Saul, amintește-ți! Gândește înainte să acționezi. Știu. Creștinii sunt oameni exact ca tine și ca mine. Atunci poate că există ceva ce elevul îl poate învăța pe profesor. Fără îndoială, fără îndoială. Vino curând, Saul, și spune-mi ce ai învățat. Așa voi face. Pe curând, rabine Gamaliel. Aproape că ai stricat totul. Nu, n-am stricat. Tu ai făcut-o. Eu am făcut-o? Și cum anume, poți să te întreb? Bine lucrat. Întotdeauna m-am mândrit că sunt un mincinos excelent. El e totdeauna prea entuziasmat. Tu mereu arăți de parcă dori. V-ați primit banii. Acum plecați de aici. Și să nu spuneți nimănui. Și atunci când Mântuitorul însuși a venit, voi l-ați trădat și l-ați ucis voi înșivă. Voi ați primit legea, dar nu ați păzit-o. El este cel care Nu i-am păzit legea! El e cel care o distruge! Blasfemie! La ce te uiți? Iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând
la dreapta lui Dumnezeu. Refuz să mai ascult ceea ce spune. Blasfemie! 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 Să-l oprim pe acest om din a-l mai huli pe Dumnezeu! Omorâți-l cu pietre! Diavolul! Hai, cu pietre! Omorâți-l! Omorâți-l cu Dați pietre, cu pietre în el până nu mai mișcă! Hai! Apucă și dai până nu mai mișcă, să nu-l mai vedem! Să-l omorâm! O, Dumnezeule, adu-ți aminte de robul tău, Ștefan. Dumnezeu își va aduce aminte de blasfemiile tale! Păzește-mi haina, ca nimeni să nu o fure. Da? Bucuros! Doamne Iisuse, primește Duhul meu! Ia o monedă pentru că mi-ai păzit haina. Nu, am fost mândru să fiu parte a lucrării Domnului astăzi. Nu, aceasta este calea evreiască, Caiafa. Tot ce ai făcut a fost să le dai un alt martir. Dar, rabine Gamaliel, trebuie să stăm nepăsători să nu facem nimic în timp ce ei distrug legea lui Moise? Da, Saul, lasă-i în pace pe acești urmași ai lui Isus. Dacă lucrurile pe care le învață ei sunt de la oameni sau de la diavolul, ei nu vor face nimic. Am urmat sfatul tău la judecata lui Petru și de atunci ei au convertit mai multe mii! Este timpul pentru acțiune. Căutați-i, arestați-i și bateți-i, confiscați-le proprietățile, băgați-i la închisoare, executați conducătorii lor! O, Saul, ești așa de însetat de sânge. Sunt încântat să aud pe cineva care vorbește ca el. Aici, Saul, îți dau autoritatea să-i arestezi pe toți acești urmași ai lui Isus. Saul, asta este ceea ce te-am învățat eu? Da, tu m-ai învățat să apăr legea, Gamaliel. Ai grijă să nu te pomenești că lupți împotriva lui Dumnezeu. Eu sunt marele preot, eu spun de partea cui luptă Dumnezeu. Acum du-te, Saul, tu ești generalul Domnului în acest mare război. Uneori mă întreb de partea cui ești. Ești arestat! Nu, vă rog, nu-i răniți! Vă rog! Nu, vă rog, lăsați-i! Stați! Nu faceți Stați, asta! Vă rog! Vă rog, răniți, nu! vă rog. Lăsați-i! Ordinele lui Caiafa. Această familie este arestată. Oh, de ce se întâmplă asta? Vă rog, nu, stați! Vă rog, nu! Pune-i în căruță. Au! E goală casa acum? Da, domnule! Ne vei ucide așa cum ai făcut și cu Ștefan? Ah! Ștefan a fost vinovat de trădare și blasfemie. Ca și tine. Ia-l de aici! Lasă-le încolo de coșuri, Samuel. Nu avem timp. Saul, nu ar veni până în Damasc, nu-i așa? Cine știe ce ar putea face criminalii? Ieremia! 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 Așteaptă-mă! Foarte bine lucrat, Saul. Sute au fost arestați. Restul au fugit. Da, ei au fugit, predicând despre Isus peste tot pe unde au mers. Pentru fiecare bărbat și femeie pe care voi i-ați ucis, există zeci de noi convertiți în fiecare sinagogă, de la Alexandria la Damasc. Atunci, soluția este să facem și în celelalte cetăți ce am făcut în Ierusalim.
Caiafa, dăm scrisori către sinagogile din Damasc. Dăm împuternicire să-i prind pe acești hulitori și să-i aduc înapoi la Ierusalim, unde îi putem distruge. Da, Saul, ia câțiva oameni cu tine să te ajute. Asta te face puternic, Saul? Ce-i cu tine, Gamaliel? Tu obișnuiai să mă înveți să lupt împotriva ignoranței și nedreptății. Lupta cea bună! Nu asta ai spus? Cu răbdare și bunătate, Saul. Nu cu bâte și săbii. Eu nu sunt un criminal. Eu îl slujesc pe Dumnezeu. Da, da! Mă întreb dacă Dumnezeu chiar se bucură de asta. Damascul este aproape. Să continuăm. Forțăm prea mult caii. Au nevoie de odihnă. Noi avem nevoie de odihnă. Noi trebuie să ne facem treaba. Apoi ne vom odihni. Saul, o jumătate de zi nu contează. Ba da, dacă au fost avertizați. Deci să mergem. Saul, pentru ce mă prigonești? Cine ești tu? Eu sunt Iisus, pe care îl prigonești. Doamne, ce vrei să fac? Ridică-te și mergi în cetate și ți se va spune ce să faci. Saul, ce s-a întâmplat? Am văzut o lumină strălucitoare, nimic altceva, dar cu cine vorbea Saul? Nu vă văd. Nu pot vedea nimic. Sunt orb. O, Doamne, ce-am făcut? Despre ce vorbește? Nu cred. Delirează, probabil. N-a mâncat și n-a băut de 3 zile. E ca și când ar vrea să moară. Rău. Iisuse, ei spun că Tu ai puterea să ierți păcatele. Poți să ierți un păcat atât de mare ca al meu? S-a întâmplat ceva pe drum. Am văzut o lumină. N-a fost nimic. A fost o aiureală. Dar am văzut lumina amândoi, Enos. Și Saul a căzut la pământ. Eram obosiți de atât a mers. Asta-i tot. Nimic nu s-a întâmplat. Doamne, cine este acest om pe care îl văd? Delirează. Anania. Aici sunt, Doamne. Du-te la casa lui Iuda și întreabă de cel numit Saul din Tars. El a văzut într-o vedenie că tu vei veni, îți vei pune mâinile peste el și vei reda vederea. Doamne, eu am auzit de acest om și cât de mult rău a făcut sfinților din Ierusalim. Nu te teme, pentru că eu l-am ales ca să propovăduiască Evanghelia neamurilor și împărățiilor și copiilor lui Israel. Nu pot să te las să intri. Saul nu e bine și
El este unul din urmașii lui Isus. Cred că a venit să-l ucidă pe Saul în somn. Vă spun că Saul vrea să mă vadă. Am fost chemat. E o minciună! Nimeni nu te-a chemat. Ba da, da, lăsați-l să intre. Domnul l-a trimis la mine. Frate Saul, ai fost ales ca să-l vezi pe Domnul și să auzi vocea lui. Acum tu vei fi un martor înaintea întregii lumi că El trăiește. Voi fi. În numele lui Isus Hristos, primește-ți vederea. Pot să văd. Poate vedea! Cât de minunat! Te-am auzit, bătrânule. Tu ai chemat numele lui Isus. Așa a făcut. Și mulțumesc Domnului pentru asta. Pentru că prin Hristos eu sunt vindecat și iertat. Și începând de azi îmi voi dedica viața ca să îl slujesc. Nebunie! Totul e foarte confuz! Este adevărat, Saul? Voi predica în fiecare sinagogă, mărturisind pe Hristos. Anania, vrei să mă botezi? Cu bucurie. Ești un trădător! Imposibil! Tot mai rău! Saul convertit? El era botezat când am plecat. De ce Saul? De ce? Poate că va ține secretă pentru sine. Plănuiește să predice. Nu! Asta nu trebuie să se întâmple! Îl cunosc pe Saul. Are un spirit luptător. El nu se va lăsa până când nu va ști toată țara că este unul din acești sfinți creștini sau cum li se zice. Acum trebuie să acționăm. Exact. El a stat înaintea mea, la fel cum eu stau înaintea voastră. De ce am primit o astfel de binecuvântare, nu știu. Dar mărturisesc despre asta. Iisus Hristos trăiește. Și ca El, și noi vom trăi din nou. Aceștia sunt oamenii mei, Saul. Dacă plănuiești să ne ucizi sau să ne bagi la închisoare, Dumnezeu mi-e martor că vei muri încercând aceasta. Nu, frate. Te rog, iartă-mă pentru ceea ce ți-am făcut ție și oamenilor tăi. Nu eram eu acela. Acela era Saul. M-am pocăit de păcatele mele. Am intrat în apa botezului. Te rog, acum numele meu e Pavel. Bine ai venit, Pavel. Bine ai venit, frate. Dumnezeu este milostiv. Știu cum lucrează Caiafa. Va veni după mine. Dacă vor veni după tine, suntem pregătiți să luptăm. Nu, te rog. Voi sta cu Ieremia la noapte. Apoi voi pleca dimineață. Dar putem să te ascundem aici. În timp ce oameni ca Saul din Tars cutreieră străzile și vă amenință copiii? Nu. Eu doar v-aș primejdui viețile. Călătorie sigură, frate Pavel. Unde este Saul? Nu! Nu, Pavel, nu poți face nimic. Nu! Vă rog, nu! Lăsați-ne! Nu faceți
Încearcă poarta de sud. Dacă este păzită, mergi spre est. Pavel, ai grijă. Vrei să fii călcat și să mori? Pavel, am crezut că ai plecat. Nu pot pleca. Caiafa are oameni în tot orașul. Cred că ți-e foame. Uite. Mai bine verific ușa dacă e închisă. Nu se știe nici... Voi sunteți... Eu tocmai închideam. Adică am închis deja. L-ai văzut pe Pavel? Nu. M-ați întrebat asta acum o oră. Ar fi o prostie ca cineva să-l ascundă pe Pavel. Știi asta? Da? Te superi dacă iau asta? Am nevoie de ceva în care să duc capul lui Pavel. Niciodată. Ar trebui să fie destulă mâncare până când ajungi în siguranță. Mai mult decât trebuie. Știam eu că voi folosi aceste coșuri într-o zi. Știi unde vei merge? Da. Oriunde oamenii vor asculta. Această predicare nu va fi ușoară, Pavel. Îmi place lupta cea bună. Repede! Trebuie să ne grăbim. Călătorie sigură, Pavel. La revedere, Pavel. Drum bun. Dumnezeu să te binecuvinteze, frate Pavel. Păstrați-vă credința, fraților. Credința. Din prima zi, călătoria mea m-a dus prin tot felul de situații. Dar Domnul mi-a arătat drumul. Am încercat să ascult din toată inima. Ploaia a încercat să mă înnece chiar de la început. Furtuni grozave mi-au stat împotrivă. Norii mi-au umbrit inima, dar soarele mi-a reflectat credința prin razele sale, strălucind în timp ce mă luptam să urmez calea sa. Ajută-mă să lupt. Ajută-mă să lupt lupta cea bună. Ajută-mă să înving prin puterea ta. Ajută-mă să urmez lumina. Ajută-mă, Doamne, să lupt lupta cea bună.
Ploaia a încercat să mă înnece chiar de la început. Furtuni grozave mi-au stat împotrivă. Norii mi-au umbrit inima, dar soarele mi-a reflectat credința prin razele sale, strălucind în timp ce mă luptam să urmez calea sa. Saul din Tars. Numele meu este Pavel. Este timpul. Ți-e teamă să mori? Nu. Lucrarea mea s-a terminat. Am luptat lupta cea bună. La revedere, Pavel! Drum bun. La revedere, Pavel. Păstrați-vă credința, fraților. Păstrați-vă credința.